Problema este că de la început a fost prevăzut să se construiască o pistă de biciclete. Pista de biciclete este construită, numai că marcajul și indicatoarele în momentul de față nu permit bicicliștilor să-și continue deplasarea din, de exemplu, de pe Renard, strada Renard, până în zona Cireșica. Asta înseamnă că un biciclist trebuie să se oprească de fiecare dată, să se asigure și să traverseze strada efectiv ca un pieton. În sensul ăsta, nu știu dacă mai e rentabil să mergi cu bicicleta, având în vedere că, din câte știu eu, sunt 27 de străzi. Asta înseamnă că cineva care parcurge tot traseul va trebui să coboare și să se urce pe bicicletă de 27 de ori. Obișnuiesc să merg cu bicicleta, îmi place să merg cu bicicleta și totodată am constatat că e foarte periculos. Am înțeles că ai făcut o postare și pe grupul de Facebook al arhitecților. Locuitorii din zonă ce au zis? Ce părere au? Da, într-adevăr, am vrut în felul acesta să trag un semnal de alarmă, să sensibilizez un pic șoferii. Vreau să vă spun că părerile sunt împărțite și, din păcate, am constatat că nu este încurajat mersul pe bicicletă. După părerea mea, ar trebui să se schimbe marcajul, așa fel încât să fie evident că aici este o pistă de biciclete, plus, bineînțeles, montarea indicatoarelor pe fiecare stradă în parte, unde tot așa să se observe că te intersectezi, urmează să te intersectezi cu o pistă de biciclete și un drum destinat pietonilor.